Hai băieți, hai! Uite-mi pula mea, o sări din mincioc, pula. Uite-o, uite. Hai băieți! O sări din mincioc, hai bă. că se poate! Putu-ți gâtul. Ai prins cum o sări, nu? Da. Bă, că arată, da, dacă nu-l scoatem. Hai că-l scoatem! Hai acum! Hai băieți acum! Hai, că trebuie să fie obosile acum. Dar tu-ți dai seama cum o lua cârligul de bine dacă soțul nu ta? Hai, sus. Hai, sus cu el! Pe lângă! Sus, uite tambur, filmează tamburul. Ne-o dă sus. Apă. Ce? Așa frumos că nu faci. N-ai obosit, mâncate tata. Mai vine o mașină. Ce faci, mă? Să trecem peste 3. Hai tata! Bagă aici. Bagă la coș. Hai! Hai că uite! Ah! Băi nebune, ți-am trebuie să intri capul și corpul jumate. Să îndoi piciorul. Vai de pula mea, du-te Ioane, iar acum fac. Bă, recuperarea. Ia stai tu la Dar nu mincioc. obosești, mă! Nu vezi că era în mincioc. E mic, bă. E mic și sare afară, dracu. Nu vezi ce mare. Putu de gură. Imediat, doamnă, venim. Hai tata, hai! Șteaptă. Hai tata! Bine bă! Uite așa e, așa e. Hai tata! Așa vreau să-l iau. Vai de pula ta. Hai tata! Vai de... Dacă nici ăsta nu-i ten de care trebuie. Ia Și uite. bine o lua cârligul, uite aici. Bă, mâncați-i. Ia la Am sedat și dorat. două deoparte. Bine, John! Stai. Dă-i fac poză.